Hei, salutare dragi prieteni și bine v-am găsit la un nou clip de pe acest canal. Am făcut o cușcă nouă la iepuraș. Are 1,70 m. Deci de acolo până acolo am fost și am luat morcovi. Încă nu este bine prinsă pentru că n-am mai avut destule holșuruburi. Iepurașii. Am mutat aici iepurașii, nu i-am mai despărțit nimica. I-am pus clei din asta. Ușa fain frumos. Și cu podeasă cu organizarea o să le las vreo 3 morcovi, cam așa. Dați-i pun pe ceilalți aici. Sau haideți mai întâi să mergem și să dăm la iepuraică și la mascul. Dăm una la femelă. Dăm pe ăsta la mascul. Așa. Și ia uitați și femelă. Mare, grasă, frumoasă. Hai băgăm, nu? La ăștia picici le rup. Le pun aici. După cum se vede, o să le pun doar 2 morcovi. Pentru că o să le pun și varză. Știu că nu este bine varză, dar așa pentru alintul lor o să le dau și puțină varză. Am mutat adăpătoarea de acolo, am pus-o aici. Am pus hrănitoare. Pentru că n-am pus hrănitoare pentru granule, nu știu dacă se vede acolo. Așa. Și haideți să duc asta înapoi. Amestecul meu. Am schimbat cerealele. Sunt altfel de cereale, nu mai sunt acelea. Sunt un fel de versele Laga, dar nu sunt versele Laga. Mă duc să vă arăt. Acestea sunt cerealele de la AgriShop. Cereale pentru îngrășare. Și ia uitați, cine este interesat să pună pauză. Da. Niște cereale făcute doar de cernă presată. Și mai mari și mai mici, uitați-vă cum este și aceasta. Da, deci și mai mari și mai mici. A noi a fost vreo 2-3 zile cald și după aia s-a răcit, dar haideți mă duc să aduc varza. Și am și revenit cu varza, am tăiat-o eu aici. Scriem frumos la iepuraș. N-am găsit lacăte, eu vreau să nu fie și cu din astea, nu știu dacă se vede. Nu vreau să fie cu din astea, din acestea, dar așa am găsit, așa am luat. Luăm și de la iepuraș, varza eu am tăiat-o. Am dus-o în casă să fie mai călduță. Să nu le dau rece așa, pentru că nu este bine. Să le dăm legume sau fructe reci de afară. Pe asta am scăpat-o pe jos. Ăștia sunt proști. Nu prea știu. Luăm frumos și dăm mai multă, că ei sunt mai mulți. Sunt fructe, legume, adică și zic decât să le cumpăr vitamine de pus în apă, să le cumpăr și vitamine, dar mai bine le dau legume. Opa! Dar mai bine le dau legume. Pun aici să aibă. Iepurașii sunt disponibili. Prețul este de 80 de lei pe bucată sau schimb cu californian sau berbec german. Iepurașii au vaccinul făcut, Evomecul și Pestorino. Adică de parazitare și Pestorino, vaccinul lor, care trebuie făcut. Se dau doi masculi și 2 femele. Am ajuns la femelă. Am o mână bună și dăm și îi lăsăm aici să aibă ce să roadă. Așa, odată la 2 săptămâni, pe lună de 2 ori, zic că e bine să le dăm varză la iepuraș, pentru că e bună. Mulți spun că nu e bună, eu nici că e bună, nici că e rea. Nici de una, nici de alta. Știți?
Și restul le pun aici să aibă. Și de seară o să le pun apă și masa de seară o să fie făcută din pui. Nevoile și le fac acolo. Am acoperit asta. Sunt cu distanță scândură. Nu scândura, deci asta e mai mică, asta e mai mare. Scândură pe spate, o să beau doar pe părți. Așa. Adăpătoare aici. Și cam atât a fost și cu acest video. Mai repet o dată, iepurașii sunt de vânzare. Prețul este de 80 de lei, 80 de roni. Vaccinați cu pestorin și deparazitați cu Evomec. Iepurașii au 3 luni și undeva la 1 kg 200 sau 1 kg 300. Dacă v-a plăcut, like, share și subscribe și până data viitoare v-a salutat. Pa!